Bă băieți, înainte să începem acest episod, vreau să vă spun de site-ul Eneba, unde puteți găsi jocuri pe toate platformele super, super ieftine. Puteți intra pe linkul din descriere pentru a primi un euro gratis la prima achiziție sau puteți folosi codul Raul2K pentru o reducere de 3%. Hai să trecem la episod. O să ba picioarele, coai, coai! Mă, dar autostație. Ăsta mi-o dă? Bă, du-te mă, nu cred! Avea AVP, coaie! Avea AVP și a vrut să-mi dea pic cu AVP-ul și l-am luat ișnebu. Salutare, bă băieți, bine v-am găsit, fraților, la un nou episod de CSGO Prime Hacking. De data aceasta vom juca semi-rage, deoarece n-am mai făcut așa de mult, n-am mai dat un semi-rage de mult timp, deja parcă fierb apele în mine, bă băieți. Am ales să jucăm cu Zaped, adică să joc cu Zaped, dar puteți să jucați și voi, aveți link în descriere și în primul comentariu, bă băieți, să vă cumpărați și voi acest cod. Dacă vreți, este un cod destul de decent pe rage, nu este neapărat cel mai strălucit la HVH, adică nu bate toate codurile la HVH, dar este acolo decent pentru legit, mi se pare super super șmecher, adică chiar e super decent pentru legit. Am și aici un config de legit, bă băieți. O să-i dau chiar acum în premieră, era să zic în publicitate, în premieră make public, bă băieți, deci practic configul meu de legit pe Zaped este public, bă băieți, dacă vă cumpărați acest cod, by the way, aveți referalul meu acolo în descriere. Bă, eu nu primesc niciun ban, dar mă ajută ca băieții de la Zaped să-mi dea cheat-ul pentru o perioadă mai multe de timp, adică nu e referal de la cu gen cu promo code cu căcaturi, doar dați pe linkul din descriere ca să primești și eu acest cheat pentru o perioadă mai lungă de timp. Bă băieți, dați și voi acolo, noi să facem 2000 de like-uri, semnă alături de ecstasy, zici tu ceva, manule. Hai să rupem copiii aia, zic, nu? Hai să rupem copiii aia, bă băieți, am băgat aici toate. Și toate mapele posibile, bă băieți, în afară de mirage, dați și cash, că deja mi s-a acridele, bă băieți, am băgat, mama, am dat pe premier, stai cu aia că nu jucăm premier în puii mei, am văzut că am dat și premier, ești nebun la cap. Bă, fraților, nu uitați, aveți referalul meu acolo să intrați, să vă cumpărați acest cod și în primul comentariu și în descriere, dar eu vă sfătuiesc prima dată să vă uitați la videoclip să vedeți cum se descurcă coduri, iar după puteți să luați voi decizia înțeleaptă, să zic așa. Hai să trecem la meci, bă băieți, să le dăm acolo în cap cu semi-rage-ul, deci nu mai rezist, de-abia aștept, sunteți nebun la cap. Gata, bă băieți, am intrat și în meci, apare în jucăm pe nuke, mamă, l-au zis cu vorbiri prin walkie-talkie, coaie, l-ai auzit? Mamă, cum se aude, coaie, Christ himself ăla, cum se aude, zici că vorbește prin walkie-talkie, ești nebun la cap, bă băieți, hai să vedem și, să verificăm și noi aici repede config-ul, că FOV4, gata, bă băieți, a dat timeout, am înțeles, bagă băieții, semi-rage-ul s-a terminat, șmecheria, bă băieți. Deci nu cred, vor și așa, nu știi să dăm timeout, bă. Ai dat F2, bă, ăsta. Ecstasy. Ăsta a murit, bă băieți, gata, s-a evaporat, dar bă că joacă omul meu. Omul meu joacă, da mă băieți, hai să vedem cum se descurcă Zaped, că n-am mai jucat de mult timp cu el, bă ce mă. Uai, am autodac-ul ăla la Bunny Hub, să se îmbunăca, bă, aș vrea să dau un semi-rage, sincer, dar nu știu ce să zic, unul mort, hai mă că trage, bă, trage pe legit, acum momentan am configul de legit, bă băieți, dar poate o să dăm și un semi-rage după aia, adică sigur o să dăm, nu că poate, oricum eu joc obvious, adică n-am treabă, băgameș, mamă, ce era să mă moare asta, bă băieți, bă, momentan jucăm cu configul normal, dar o să dăm și un semi-rage după aia să-l testăm pe semi-rage, pe matchmaking, cum se descurcă. Momentan, ho, 3 kill-uri. Bine, bă, băiatule, mă, că am făcut config-ul ăsta ca lumea, sunteți nebune. Aoleu. Bă, băieți, aparent omul nostru, am vrut să zic omul meu, dar este omul nostru, bă, băieți, a murit aici. Bă, ecstasy, mă auzi, mă? Da. Tu ai dat timeout cu aia? Nu, n-am dat, e purple-a dat. A, lol, și am vrut să zic să dai... Ia mă băieți, am vrut să zic să dai F2, dar era AFK în puii mei. Bă băieți, hai să ne avem ceva config de semi-rage. Da, fiți atenți, hai că luăm un config download. Acum numai bine vă învăț și cum să vă downloadați configuri. Deci practic ați dat la config browser, l-ați downloadat și acum căutăm aici și dăm load. Ia să vedem, bă băieți. Am băgat mare config de semi-rage. Mamă, cum are? Mamă, are și autostrefer. Uite aici, bă băieți, că dăm mare semi-rage. Hai să vedem cum se descurcă pe semi-rage codul ăsta totuși. Adică nici știu dacă am dat vreodată semi-rage cu el. S-ar putea băieții să abandoneze meciul. Bă. Ok, n-a tras codul, aparent. Păi ești nebun, bă, ce setări are mă ăsta pe semi? Bă, băiatule, nu nimerește codul, ești prost? Bă, stați un pic, bă, băieți, să vedem ce setări. Bă, a, da, mă, corect, poate are pe scout cu aia, se treia să iau un pic atunci, băgăm alt semi-rage. Dar nu, cred, mă, ce dracu, mă? Bă, stați un pic, băieți, cu ceva de mine. Poate e la buton. Mamă, păi și de unde se ghicesc eu, mă, butonul ăsta? Eu vreau un semi-rage permanent, bă, frătiu, chiar să-i semi-rage. Stai, semi... New semi-rage. Unul care să n-aibă buton de toggle nu e pe aici, frate, că n-am chef acum să stau să caut prin config butonul, să mă bată data aia să pic semi-rage by, hai că-l dona de pe ăsta la albă, băieți, semi-rage by infertil ăsta. Gata mă băieți, să vedem, legit. Deci la legit n-are nimica, probabil că și-a băgat doar pe rage. Ah, ok, a făcut el aici ceva setări. Am băgat și fake lag-ul, ești nebun la cap, ia să vedem, are setări pe toate armele, AVP, bam, bam, bam. Și pe, ia default, da mă, are, ăsta ar trebui să aibă, bă, băieți, pe toate armele. Hai să vedem, mă, fraților, cum se descurcare și Nike modul, bă, ăsta Nike modul băgat. Când se joacă băiatul cu Nike mod, e treaba. Dar e mai serios, așa zic. Poate e mai serios, nu? Dar cred că și ăla dinainte avea Nike mod, ia să vedem. Deci pe pistol are și auto-all, are de toate, ești nebun. Mamă, bă, plutesc, bă, cred că ăsta-i, uamă, are și... Are și butterfly knife. Bă, tu mă vezi acum că plutesc sau e bagul ăla de la ce se tâmpit? Mă vezi așa, lăguit?
Care, am văzut care și fake lag-ul, de aia zic. Are și de singur și a băgat omul meu aici, toate alegi, nebun la cap. Ia să merge, ia merge. Ce să merg, nu pot să mă mișc de pe loc, ești nebun la cap. Sari, sari sus. Sar, nu pot să fac nimic cu aia cu configul ăsta, să mă bată tata. Băi, cu aia, o fi de la config, ia să-mi schimb config, raul 2 ca legit. Da, era de la config, ia load. A, gata mă, s-a rezolvat, nu știu ce avea, dar s-a rezolvat aparent, gata. Ai anti-aim asta. Cine știe ce dracu avea? Da, acum merge ea. Stai că-s curios dacă merge semi rage-ul pe ăsta ea. Dar trage automatoare? Da, trage automat, ăsta-i rage deja. Coai, ăsta-i rage deja, bă. Ăsta-i deja rage în puii mei, mamă, ce le-am făcut la ăștia. Oh, ia zi mă, dau rage direct sau sal? Ia zi măi, exclusivule. Dau rage liniștit, gata? Cred că dau abandon ăștia. Cred că dau abandon, să știm. Sau își bagă și ei. Cum ar fi cu aia să fie HBH? Mamă, are și third person, nici nebun la cafea, ce fala asta. Oooo, bossule, te-am luat. Pe ăsta e rage direct cu aici, că scrie semi-rage gata, ăștia deja vor să mă moare ăștia de la mine. Fan, că mi-au și kick, că mi-au de toate să mă bată, tata. Băi, și mă gândeam, n-ai aimbot. I'm just pro, man. No aimbot, what the fuck. Băi, cu aia, asta numai semi-rage nu-i. Da, bă, băi, deci aparent, din câte puteți observa configurile de pe market, nu sunt cele mai strălucite, să pot spune așa. Adică asta numai semi-rage nu-i, trei var familiare. Adică, ba da. Dacă e să o iei așa, e semi-rage, că practic semi-rage înseamnă rage boot, dar fără anti-aim, nu? Deci e un fel de semi-rage, dar trei var familia, uitați cum le trage. Nu e la buton ăsta, trage automatic, nebun la că nu vezi că le dau pe pereți. Buton mai bine. Zici tu? Asta chiar trage bine, chiar îmi place. Da, și asta, dar nu mă, ia stai, că vreau să mai... Mamă, ăștia vor să mă blocheze coaie, fac pe Nick Bania, nici nebun la cap, ia stai așa să vedem. Hai să băgăm un config de legit, bă, băieți, de pe... Market ăștia vor să mă blocheze deja, bă, frate, ce crede ei că pot să mă troleze, sunteți nebun la cap, ia să băgăm. Băgăm un config de legit, bă, băieți, nu mai știu care e să mă... Matchmaking HVH, mamă, câte chestii aici. Ia, legit by Endlife, mamă, ăsta are mare M9 Doppler, sunteți nebun la cap, dar are config de legit și nu cred că e cu vizuale. Nu, mă, vreau să joc tot cu semi-rage-ul ăla, mă. Bă, mă simt prea bine, mă, când dau semi-rage, n-am mai dat de mult timp semi-rage, bă, băieți. Hai să dăm semi-rage, dăm semi-rage cu acau. Ia stai că-ți dau polar. Ia, da, dă polarul, dă polarul. Adânc cu polarul. Oule, am luat așa. His premade, no, they are quit. Mamă, s-a terminat în puii mei. Ăștia vor să dea kick la Nova, sunteți nebun la cap. Da, mă, băi, dăm și noi aici un semi-rage la Nova. Nebun, e curată, ce pot să spun mai mult, sunteți nebun la cap. Măcar am și config de semi-rage. Știu că dacă dau de acum încolo de un semi-rager și scuza pe după băieți, îi rup în două, sunteți nebun la cap, ia să vedem. Ok. Ok. Hai mă că merge semi-rage-ul ca lumea, sunteți nebun la cap. Super mulțumit de semi-rage. Hai, cu P250. Hai mă că merge și cu P250. Mă enervează autostrafe-ul, că eu sunt obișnuit să fac eu strafe-urile și dacă mi le face codul parcă mă mai mult mă încurcă decât să mă ajute, sunteți nebun la cap. Ce era să-mi iau de astea? Eu sunt curios câte rundele ia să dea abandon. Băi, cu aia m-a luat ăsta în puii mei, că am sărit ca prostul. Hai băi. Ai murit și tu? Da, și am murit. Eu te căutam după numele de ecstasy, acum am văzut că te cheamă. L-am lăsat să mă bat. Măcar atât, se bucure și ei de un kill, ești nebun la cap, de un kill cinstit. Chiar îți curios, ai cum in peace, ia. Cum îl cheamă pe el, Christ himself. Eu chiar e super fain pe ăsta, să-mi bag cu aia și un... Ia să-mi bag, mamă, dar n-au ăștia coduri, mă. Bă, ce n-ai bag, mă, băieți, acolo, CSU decodați, chiar voiam să dau acum un... Ia, matchmaking, mi-am băgat config de HVH cu aia, nici mă interesează, ești nebun la cap, ia să vedem rage. Gata, are și anti-aim. Scoate-mi anti-aim. De ce? Cred că ți-ai ban, posibil. Adică te detectează overage, da. E, ba, picioarele, atunci joc tot cu configul de legit și aici, nebun la cap. Lasă-mă, băieți, că jucăm configul nostru de legit, să nu le distrugem chiar așa ziua la băieți, sunt nebun la cap. Să nu le distrug ziua la băieți chiar în halul ăla, mă, că mă simt și eu prost pentru ei, mă, fraților. Hai să luăm un... Aaaa, băga-mi așa, mai să-mi dai AK? De fapt am și eu cu aia, las. Iar revolver. Nu, cam am. Nu, dar nu joc, cum mai joc? Să joc cu legitul cu aia, că deja mă simt prost pentru ei, nebun. Am încercat așa câteva runde să mi-regi, să vedem cum funcționează, cum alea, mă simt prost pentru ei, mă. Gândește-te tu, mă, stai să-mi dezactivez ăștia, mă blochează, cred că fac ceva aici, nebun la cap. Stai să-mi dezactivez da chineirul ăsta, gata, mă. Bă, dați-vă, bă, de aici. Bă, potu, ia uite, mă blochează ăștia, bă, ecstasy, bă. Băi, futu-vă în gură, bă. Ajută-mă, bă, ecstasy, scapă-mă din belea. Gata, ai că a scăpat de ei. Ah, vrea să mă moare acum, futu-l în gură. Stai că a scăpat de el. Lasă-mi să te omoare, că și-a ban. Da, bine. Ah, m-a omorât, băga-mi aș picioarele. Nice, you're a reporter. You're a reporter for Griffing. Bye bye. Enjoy ban. De-a dă-i mă, la Christ himself ăsta report pentru Griffin. Dă-le la toți, dă-le la toți, că și-a ban. Știi, am abuzit profil și de Griffin. You are reported for Griffin, bro. Mamă, să-mi ba picioarele. Coaie. Cu și ăsta. Mă, dar autostații... De tir să-mi bat picioarele, coaie. Da, tu vezi? Bă, sunt primeți. Stații de tir, da mă, dar vezi că ești mecher. Să te auzi așa, coaie, mi-aș băga și eu program de la voice filter în pula mea să am să mă auca prin ochi-tochi, coaie, e super Caterin, că ești nebun la cap. Băi, dar ia blochează-i mă, blochează-l pe Christ himself ăsta, un pic pune eu din bază, te rog eu mult. Blochează-l, bă, albul, ia. Acum, blochează-l un pic, că și-a vin după mine și mă trolează, băga-mi-aș picioarele, nii. Gata, mersi mult de tot, bro, mersi mult de tot, te pup.
Gata, mă, m-a pus să mă dezlănțui și eu pe aici, bă, băi, să mă blocau ăia, mă futu-i în gură, s-au ofticat pe mine. Ia uite-l, coaie, băi, coaie. Gata, hai că nu mai trecăști. Joc și eu cu legit, ia una ca. Mersi, mersi, bro. Mamă, dar ăsta-i config prea legit pentru mine, știi cum joc eu cu legitul, așa, în ghilimele, și ăsta-i config prea legit, parcă mi se pare că nu trage. Băi, coaie, ce muzică pune ăla-i retardat. Băi, coaie, nu e să cremă. Bă, chiar mă, băieți, să știți, uite, asta am vrut să vă zic acum alături de mama, dar vreau să-i... Ia să-i un pic. Unu, ah, băga mea, și mi-a dat-o la care punem în papa de reporter ăsta. Bă, fiind de aici. Ce am vrut să vă zic, băieți. Aveți grijă cum jucați cu codurile, pentru că dacă vă luați foarte multe reporturi pentru Griffin, o să vă știți cum am pățit eu pe contul main. A zis și X, să zic că s-a băgat nu știu ce update, știți că eu deja nu mai sunt la curent cu update-urile, deci n-am de unde să știu chestia asta, dar mamă, te împușcă și pe tine, se împușcă și pe ZXK pe asta. ZXK. Bă, fraților, așa, hai să continuăm discuția noastră super interesantă. Dacă vă luați foarte multe reporturi pentru Griffin, mă rog, oricum voi dacă aveți cod, ăștia de obicei s-obișnuiți să vă dea report pentru toate chestiile. Deci dacă vă luați și report pentru Griffin, la nu știu câte reporturi prima dată vă dă un avertisment, după vă banează o zi și după 7 zile și după habar n-am ce se întâmplă, bă, băieți. Dar aveți mare, mare grijă când dați cu codul, pentru că eu azi am jucat 3, nu, am jucat 2 meciuri, cred că, sau 3, nici nu mai știu câte meciuri am jucat, cred că 2, da, nu? 2, 2 meciuri și mi-am luat deja avertisment de ăla și gândiți-vă că eu n-am mai jucat de vreo 2-3 zile pe contul ăla, deci a avut ceva timp de pauză. Deci aveți grijă, bă, băieți, dacă jucați semi-rage cum joc eu, jucați doar maxim un meci pe zi sau un meci la 2 zile, pentru că dacă vă luați multe reporturi pentru Griffin, o să vă apară avertisment de ăla și după cine știe ce mai urmează și parcă nu sunt curios, sunteți nebun la cap să... Na. Știți și voi, eu am dat așa un avertisment acum. Legiții nu știu de chestia asta, știi, dar dacă dai de codați, codați majoritatea, știu și îți dau intenția. Da, bă, băga mea și picioarele, bă, m-a omorât Edison ăla, bă. Bă, gata, bă, cred că trec peste Mirei. Sau stai, mă, să-mi fac aici un config. Un mic config aici. Bă, dar ăsta e prea... Așa, prea light pentru mine, ești nebun la cap, mi-am așa Silent FOV. Da, mă, frate, pe ăsta e prea light pentru mine, Silent FOV. Stați, mă, băieți, că ăsta e prea așa pentru mine, bă, băieții, prea moale configul. Ia să ne dăm un pic aici configul mai tare. Să dăm așa, un semi-rage și să zic că știți că eu nu prea sunt cu configurile de legit. Adică eu vreau să-i dau în gură, frate. Hitboxes, așa, priority head, nu, closest, FOV-ul așa, distance base, nu, ba nu. Gata, mă, băieți, și nu uitați, bă, băieți, că by the way, meniul ăsta, uite acum am văzut să vă zic, meniul ăsta puteți să-l customizați fix cum vreți voi, stați că nu mai știu aici, la settings, puteți să vă puneți efectiv până și custom background, acum nu o să mai intru eu să pun custom background, dar puteți efectiv să vă puneți poză, nu știu, cu bucile voastre aici pe fundal la meniul ăsta sau pe ceea ce este pe șmecher, puteți să-i modificați culorile în orice fel vreți, nu știu, puteți să-l faceți absolut orice culoare, dar oricum chestia asta cu poza mi se pare super super șmecher, adică pot acum să pun o poză, un selfie cu mine pe fundal și să nu mai fie culorile astea, să fie efectiv poza cu mine pe fundal. Ia mi se pare o chestie super super șmecher. Ia să-i dau un click la Christ himself ăsta, băga mea și picioarele, că grifează el meciul, mă. Bă, ești prost? Cine a dat? Bă, ce repede i-a dat cu aia F1-ul, ești nebun la cap? Ce repede i-a dat F1-ul, du-te în puii mei. Când mi-am băgat eu. Bă, dar nu pot să-i dea, mă, lasa report boot, băga mea și picioarele în el. Și eu îmi bag semi-rage-ul, că pierde meciul. Ia dă-i un report boot, băga mea și picioarele, mă. Mă blochează el, mă trolează. La ăla, Christ himself, că ăla m-a blocat. Doole, mă, băga mea și picioarele, stai, mă, băieți, că jucăm din nou cu semi-rage-ul. Ia auză-l pe ăla, noobs team. What? Noobs man, I'm playing so good, look at me, I'm first place, are you retarded? How am I bad? Tell me. Mama, ai băgat și tu semi-rage-ul cu aia? Da. Dă-și mie un pic scout-ul, că e aici unul. Dă scout-ul, că vreau să testez pe scout-ul. Cu scout-ul nu știu dacă am apucat să joc. Băi, ești nebun ce trage zapetul cu scout-ul. Du-te, bă. Da, l-am văzut. Băi, ce trage, bă. Vezi că nu dădea chiar așa tapuri în trecut. Nu dădea chiar așa tapuri în trecut. Ești nebun, joacă, trage. Uite aici, bam, tap. Vezi că în trecut dădea miss la legit, ești nebun la cap, acum trage. Început să tragă zapetul, ia fi să-i zic, băi, bam. Aoleu, i-a dat miss la asta, băga mea, adică i-a dat minus 72, nu i-a dat miss, dar și eu prost. Bă, tași, bă, Christ himself din gură, bă, băiatule, bă, bă, mă distruge psihic omul ăsta, bă, băiatule, bă. De fapt, dacă e doamn bloc, e Caterin, că ești nebun la cap, parcă-mi place să-l ascult așa cum mă jură. Dă, mă, nu vreau AWP, mai fain cu scout-ul. Dă scout-ul, dă scout-ul. Mi se pare bună, Caterin, că cu scout-ul ești nebun la cap. Da, mă, mir că nu zic ăștia, a, boot team, a, boot. Hai, mă, frate, să vedem. Bă, chiar aș vrea să-mi bag picioarele, bă, băieți, vreți să facem o serie de semi-rage pe contul ăsta să vedem în cât timp ne luăm overwatch? Crezi că o să-mi iau overwatch după meciul ăsta? Nu, dacă nu bați pinul, nu ți-e overwatch. Bă, băieți, hai să facem, bă, băieți, o serie în care efectiv dăm semi-rage până ne luăm bani. Mamă, nu-i trage pe aici? Să mor tu. Ah, ok, a tras un shot. Hai, bă, băiatule. Bă, băieți, dați acolo un like nebun. Bă, ăștia am tratat, nu, mă blochează ăștia, bă. Bă, mă blochează ăștia, aș trag o echipire în mine cu aia. Ultimii ratați, fent. Bă, să mă, și tot nu-i stare, mă, tot nu-i stare, mă, să vă blocheze. Bă, băi, dați și voi acolo, dați, facem 2000 de like-uri și dați în comentariu dacă vreți să facem o serie de asta nebună de semi-rage în care jucăm efectiv cu semi-rage-ul pe contul ăsta până îl banăm, bă, băi, vedem dacă e posibil să-l banăm. Hai, mă, bossul. Hai, mă, bossulic. Bam, bam. Ar merge o serie de asta. Ar merge, dar vezi că am avut o serie. Am avut o serie înainte de... în cât timp pot să banez un comp cu Prime și jucam cu semi-rage-ul. E, bro, e. Man, I... Yellow,
Hai că pleacă abandon. S-a blocat. A dat surrender, mai băgăm una, bă? Da, da, vă dăm. Hai încă una pe dust, mamă, sper, adică mai pot, că n-am jucat niciun meci, ce dracu. Hai mă, frate, mai. Mi-am luat cooldown, bă, bă, mi-am luat cooldown 24 de ore pentru Griffin, coaie. Aha, ți-am zis. Coaie, dar câte reporturi pentru Griffin mi-ai fi luat? Băi, coaie, nu cred. Bă. Cât am apucat să jucăm meciul ăsta? M-am apucat, cred că, maxim 10 minute. Bă, ce țeapă, bă, cu metre, bă. Bă, s-au pișat pe mine, bă. Bă, sper că nu mi-au așa și pe contul meu, bă. Da, mi-am luat report de acum, mi-am luat bani de acum 7 minute. Ca mai am 23 de ore și 53 de minute. Mi-o fi dat report, bot? Că n-are cum. Nu report, bot, că ți-a dat report, normal, cred. Păi, domn, pui mei, ce trebuie când dă tot meciul? Bă, ce trebuie cum, mă? Păi dacă se enervează ea din meci pe tine și îți dau report, îți iei bani, bă, Valve, treziți-vă, bă, la realitate, trei var familia. Ăștia bagă numai update-uri inutile, coaie, în loc să scape de codați, îmi pui mei, le dau, doamne, bă, trăiți iar. Păi așa, dacă vin cu 5 tovarăși de-ai mei și dăm la toți la unul report, și ia banul omul meu 24 de ore, fără niciun motiv, ești nebun la cap. Da, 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 exact. Bă, ce tâmpenie, ia să vedem aici. In all mode, ce? Never cheat, never grief, așa, never use, așa, play to win, play așa, așa, de stai așa. Bă, să-mi bag picioarele, bă. It's fine, trebuie așa. Bă, să-mi bag picioarele, bă. Bă, băiatule, bă. Și-a bătut Valve joc de mine, băieți. Și-au bătut sulicioaca de capul meu, sunteți nebun la cap. Bă, în fine, fraților, o să pun episodul așa cum e, cred că am filmat oricum mai mult de 10-11 minute. Bă, fraților, ați văzut cum se descurcă, cum se descurcă Zapedul, dar oricum e un căcat. Păi tu dai seama că eu după fiecare episod o să-mi iau bani? Și dacă zici că următorul banii de 7 zile am belit-o. Dar nu vrei să mai filmăm pe al numai al cont? Sau? Păi nu știu, hai că, bă, băieți, că vedem dacă, dacă mai am încă un cont o să continui episodul, dacă nu mai am niciun cont, sper că v-a plăcut și noi ne vedem de la viitoare, bye bye. Gata, bă, băieți, aparent Ecstasy aici a fost un om destul de darnic azi, bă, băieți, și mi-a dat aici un nou cont, stați, mă, că am furat ținta greșită, ce țintă urâtă, hai mă, că asta e mai ok. Bă, fraților, Ecstasy a fost destul de darnic cu noi astăzi, așa că ne-a dat un nou cont, bă, frate, poți să dau simiri și pe contul tău? Da, dă-i neapărat. Oho, mersi, manule, dăm aici un simiri, bă, băieți. Ce? Și eu tot să mă joc. E bine, e bine, hai mă băieți să dăm din nou Semireș. Bă, parcă mă pune să dau Semireș codul ăsta. Ia, oleo, ia, samba pula, niciun hit n-am dat. Are cod, să mor tu că are cod. Da, da, are cod. Băgăm, mamă, dar nu bagam te mă băgăm așa Semireș doar. Da, bagă Semi. Bun, las că dau, iau eu în a doua rundă SSG, bă băieți, și dăm ca lumea, bă, da, da, au cod, au cod. Dar cred că bine, mă, la rancuri de astea, nu la rancuri, dar la transfectorul ăsta ce te aștepți, nebun la cap. HVH direct. Da, dar nu e ca și cum am intrat pe contul nostru, man. Oricum eu am observat, chiar dacă ai tras sectorul verde, oricum te bagă oameni de același calibru cu tine. Adică când ai skin-uri, când ai șmecherii, te bagă cu oameni cu skin-uri. Când ai tras sectorul verde și cam atât, adică nu mai ai altceva, te bagă ca cu oameni care na. Adică contul ăsta are rank 11, pe ce tras vrei să aibă, e nebun la cap. N-are tras oricum la fel de ridicat cum avem noi pe conturile pe care avem și skin-uri, știi? Îți dai seama, da. Deci de aia, ne-au băgat cu oameni cam ca noi, adică cam tot codați. Că la rancurile astea, adică la rancurile, la transfectorul ăsta, hai să vedem, bă, băieți, dacă se descurcă cu scout-ul. I-am dat miss, mă! Ok. Ia hai să-l vedem pe Ecstasy, bă, băieți, cu semiregiu. Bă, dar mie îmi dă la... Bă, trebuie să-i fac un fic ca lumea, bă. Dar nu, bă, bag matchmaking HVH și-mi bag piciorii astea. Și dezactivez, stai. HVH. Așa, download. HVH by... Unde e, mă? Bă... Oprește anti-aim-ul, ce să te ții. Da, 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 exact, exact. Așa... Dar asta nu-i... Cum dracu-i legit ăsta, mă? Ha, nu. Băi, își bate joc de mine, mă. Stați, mă, băiesc, că nu găsesc HVH. HVH, ăsta-l dau, mă, băga mea și picioarele. Și dau aici la rage anti-aim și dezactivăm anti-aim-ul. Dacă aș ști cum să-l și dezactivez, ar fi cel mai perfect, să-ți nebun la cap, local view. Dacă dau pe local view, are... Bă, cred că așa e, mă. De sync-ul pe 0. Gata, mă, cred că am dezactivat anti-aim-ul, băieți. Acum să sperăm că l-am dezactivat. Bă, bă, ăsta de pe cetă să-și închide codul, coaie. Bă, settings. Vezi pe om, nu știu. Nu, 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 stai că și-a setat ăsta. Ah, lol, avea altă tasă. Am dat eu pe insert din nou. Bă, ce le dă Ecstasy? Hai, Ecstasy, ia runda asta. Să mor tu, dacă e runda asta, ești the best. Nu, mă, ce prefer de ăla. Are cod, nu are cod ăsta. N-are cod? Are. Are cod nebunul. Ia uite ce le dă la aia, pișamași pe ei. Bravo, mă, Ecstasy. Băi, ești cel mai top. N-am stat spec pe tine, dar bănuiesc că l-a luat frumos rău de tot. Hai să vedem, bă, băieți, ia să spui dacă mă învârt sau ceva cu aia, că eu nu știu aici ce am făcut. Ia, mă învârt? Nu știu, acum ești normal, dar stai să vedem când începe. Stai să vedem când, da, când începe runda. Bă, sper să și tragă config-ul ăsta, că eu am mai făcut acolo modificări, dar să sperăm că și trage, băieți, că s-a terminat șmecheria astăzi. Nebun la cap, aș vrea și cu Zapedul, băieți, aici, nebunie. Mă rog, aș vrea și mult spus că n-avem atemia. Bă, am anteimul, ba da, l-am. Nu merg, vezi că merg cu spatele cu aia. Mergi cu spatele. Stai, a, trebuia să-l dau pe 0 grade. Gata, mă. Hai că n-am anti-aim. E bun. Hai, mă, băieți, să vedem. Patinez un pic, fac un pic de schi, dar e partea a doua.
Ce? Ce te face să patinezi? Ca să știu să dezactivezi setarea. Anti-aim. Păi și de ce patinezi? Că l-am dezactivat. Mamă, ce l-am luat pe ăla aici, nebun la cap. Cred că e legit anti-aim. E, las, legit anti-aim-ul detectează oare? Nu. A, e bun, lasă-mă, atunci că joc cu legit anti-aim-ul, ești nebun la cap, dacă tot e așa treaba. Ia, dă-te, mă, dă-te, că vreau să fac kill-uri aici. Vreau să fac kill-urile, băieți. Ce mă duc pe lor, mă, că iau pe aici, băgame, așa, mă. Mamă, ce fain se vede focul. Bă, păi le iau pe aici. Unde sunt spate cu aia? Inside? Ah, lol, da, mă. Da. Se vede ciudat din point of view-ul meu. Mamă. Mamă, i-au spart ăștia, ești nebun la cap, stai că vreau să-l văd pe ultimul. Unde e ultimul cu aia? Pă, stai, David, uite-l pe lungă. A, da. Mamă, s-a dus, băga mea și picioarele și aici poate să mă ia prostul dacă are tactică. Hai că are tactică, s-a pus să planteze bomba aici, nebun la cap. Hai, brodere, hai încoa. Rupe. Da, vezi că trage bine Zapedul, ești nebun la cap, trage bine rău de tot, îmi place. Place Zapped, îmi place, frumoasă treabă, GG well played. Malina ăla și-a băgat toată sulicioaica, GG well played. Bă, trage bine Zapped, îmi place, chiar îmi place, mamă, dar am ciudat aici vizuale, ia stai un pic să vedem. Self, am căcat ăsta de bug, nu ăsta. Am aspect ratio ăla pus pe să mă bat data aia, gata, l-am făcut mai ok acum. Hai mă că e mai ok, sunteți nebun la cap, deși tot arată ciudat, e mai ok, un pic, stai să ne luăm și Deagle Boy, revolver, enemy yellow and enemy purple. Cred că avem mut cu aia, că noi da, suntem. Da, avem mut noi. Ia, hai mă frate, să-i rup un pic pe băieți. Hai mă băieți, veniți încoa. Bă, cred că și-au băgat ea. Unu. Bă, ce le dă, ești prost. Bă, ce le dă, ești prost. Bă, băiatule, ce le dă. Bă, băiatule. Ăsta mi-o dă. Bă, du-te mă, nu cred. Avea AVP cu aia. Avea AVP și a vrut să-mi dea pic cu AVP-ul și l-am luat ișne. Bă, o dă prea bine, bă. O dă prea bine, bă, băiatule, bă. Îmi place, foarte bună treabă, Zapped. Frumoasă educație. Bă, băieți, dacă vreți aici un cheat de semi-rage pe matchmaking aici, aș vrea și că și băieții au coduri din chatul ăsta acolo, trag destul de obvious. Puteți să vă luați Zapped-ul, bă, băieți. Cu toată încrederea, ai $14 pe lună, ar veni vreo 11 euro. Deci 10-11 euro, deci ar ieși la un buget destul de redus, aș putea spune, bă, băieți. Așa că hai să le dăm aici, să vedem cum se descurcă în continuare cheat-ul. Chiar o scurios dacă o să-și bage și ei mai tare sau se dau bătuți. Aparent și-au luat și ei scau, dar trei rupici, nebun la cap. Hai, mă, brodere. Bă, deci rup prea rău, bă. Poate e EMG-ul după, dacă zici că ai avut DMG. Poate e EMG-ul după meciul ăsta, că s-ar putea, e posibil. Posibil. Nu știu, mi-a scăzut party member band, știi. Da, atunci nu știu ce să zic. Dacă ai luat party member band, nu știu ce să zic. Deși, dacă fac multe kill-uri, e posibil să iei. Bă, dar mi se pare fascinant cum trage codul ăsta. Eu în trecut am mai jucat cu el. Ia, dă-mi FP, dă-mi FP. Ia. Eu în trecut am mai jucat cu codul ăsta și nu mi se părea că trage așa de bine. Bine, așa nici n-am anti-aim. Dar na, totuși, ăsta nu-i neapărat cheat pentru HVA și ești nebun. Chiar îmi place super mult, ia asta are Deagle, să vedem. Ok, i-am tras un hit. Ok, ăsta nu a fost nu știu ce. Ia, vreau să-l văd pe ăla cu scout-ul. Are, mamă, cât sunt aici. Ia. 1. 2. Bine, bă, băiatule. Trage bine, bine, dă bame că probabil așa-i setat. Dar bă, ești nebun, trage sper ok. Cum e cod de matchmaking, adică nu e da, de server, adică, știi? Da, exact, e cod să dai acolo un HVH pe matchmaking. Oricum nu, pe cred că... Matchmaking nu mai e anti-aim, nu mai sunt da, astea. Da, exact, exact, nu mai bagă lumea oricum anti-aim pe matchmaking, că na, e detectabil la Overwatch, deci oricum cam toată lumea joacă așa semi-rage pe matchmaking dacă e ceva, dar bă, ești nebun la cap. Chiar super surprins de cum trage, ești nebun, trage bine rău de tot, bă. Bă, băiatule, bă, dau din picioare de fericire, am și eu aici cod de semi-rage, bine, am și Neverlose-ul, dar e partea a doua, dar parcă e mai, și mai distractiv ăsta, ești nebun la cap. Mai ales cu config browserul ăla de intri direct din cod și îți descarci configurile. Ar fi frumos să bage și Neverlose-ul chestia asta, dar nu s-au prea gândit, ești nebun. Ia să încerc cu revolverul ăla, ia dă-te, îți dau cu revolverul. Ia, ăla are AK. Ok, i-a dat un miss. Bine! I-a tras în corp și i-a dat cap, ești nebun. Ia că intru cu revolverul unii, băga mea și picioarele. Ia, haideți mă încoa. Aha, ok, ok, bravo. Oh, bine bă, trage bine cu toate, ești nebun la cap. Deja cred că se pun AFK cu aia, cred că s-au bătut sulicioaica. Auzi, bă, vor să-mi dea kick, bă, cu aia, tu ai fost singurul care i-a dat F2, așa-i? Da. A, s-au pișat pe fața mea, vor să-mi dea kick, bă, ce prost vă simt, bă. Hai că mi-am luat M4, jucăm și cu M4, nu știu dacă are config pe M4, iau, avea și pe... Hai că încercăm acum, zine, dacă nu trage înseamnă că n-are și jucăm tot cu revolverul. Încercăm și M4, bă, băieți, dacă dă cap sau este dat tot pe bad aim. Bă, dar chiar îmi place, bă, băieți, așa, e super fan, mamă, și deja se omoară în 3. S-au pișat pe el de meci, cred că deja au dat rage quit. Ia, hai, mă, băieți, să vedem, să intrăm în ei. Uite că mă știe, sau? Nu, mă știu, mă. A, trage mă și cu ăsta, dar ce vorbești? A dat abandon, am crezut că am dat abandon. Bă, ești nebun la cap. Ce vremuri, bă, când dădeam eu semi-rage în meciuri. Asta, ce fac eu acum, mi-aduce aminte de seria aia mea cu... Aveam o serie cu numele, în cât timp pot să banez un cont de Prime. Și efectiv, mi-am făcut un cont de Prime și dădeam cu semi-rage în fiecare meci. Mi-au luat 4 episoade să-l banez. Când, ci că nu mergea Overwatch-ul. Bă, acum eu zic că
poți să joci mai multe fără să ții bani, știi? Bine, oricum din seria aia postam un episod pe săptămână, deci într-o lună s-o fi rezolvat Overwatch atunci, știi? Ia stare Deagle, băieți. Bă, n-a tras, a tras prea târziu. M-a făcut aici, băiatul, ia să te văd, mă, Cat's Club. Mamă, te-au luat și pe tine. Bă, ce ți-a dat-o? Ăștia nu știu, deja s-au pus AFK. One coming from long, man. Watch out, he's coming from long. He's long, man. No, go back. He was there, man. Go back. Ah, căcat. Ah, așa. He's coming mid, watch out. Camp. He's coming suicide in mid. Hai că mă ascultă ăștia dacă e ceva. Bă, băieți, eu mi-am deschis geamul. Speram că nu o să se audă urât pe videoclip. Dacă se aude, îmi pare sorry, dar oricum sunt super hyped acum pentru semi-rage. Bă! Mamă, mi-ai dat coment? Da, că îți dau și eu ție, frate. Stai, mă, cum naiba, îți dau și eu ție. Îți dau și eu ție. Mi-ai dat coment la cineva de pe contul ăsta? Nu cred, nu știu. Păi scria că mai poți să dai gen două comenduri azi. Și eu știu că puteai trei, maxim. A, ți-am dat ție, parcă, sau, da. Nice, mersi mult, manule, te apreciez. Băi, coaie. Așa, mă, ia da mis că am sărit ca prostul. Ia să-i drumă și cu acaunii, băga mea și picioarele, numai să nu-mi dea prin ușă. Ce vorbești, mă, ce să-mi dea prin ușă, coaie? Ce vorbești, mă, bă, băiatule, e prea așa, ești nebun la cap. Mie îmi place că după ce omor le rămâne ultimul lor frame, cum ar veni, știi? Înainte să-i omor și rămân acolo câteva secunde în aer. Ai, dar config-ul ăsta, nu? Da, fantomele, săracele, au rămas și ele acolo. Bă, ce mă enervează, mă, că durează 15 secunde. 12 euro, e super decent. Da, și vezi că legitul mi se pare super șmecher. Bine, e și greu de configurat, adică eu n-am avut răbdare să... Am făcut doar pe AVP, scout și rifle și pistoale, atât n-am făcut pe toate categoriile de arme, că îmi băgam picioare. Adică am făcut pe categoriile de arme, gen pot să setez și pe fiecare armă în parte, știi? Da, n-am avut răbdare cu aia, e foarte greu de configurat. Oh, mamă, ce am rupt, ești nebun la cap, zici că-s cu aimer-ul în 2015 când dădea tap, mai știi? În 2015 dacă aveai aimware, mamă, făceai bunny hop pe toată harta și le dădeai numai capi, și nebun că nu era spirit pe servere, știi? Aha. Și efectiv, făceai bunny hop și le dădeai cap la toți, așa mă simt cu codul ăsta acum aici, nebun. Dar nu fac eu scheme să încerc să iau din bunny hop, că poate mă moare iară. Go delete game, idiots. No, I am very good at this game. Lol, Vac is coming. Hai că Vac is coming, ești nebun la cap. Când se trezește Vac, băi, coaie, ce poza are ăla, el, zici că e ăla care vinde țuică, coaie, îl știi? Ăla cu 7 lei, e bună, e naturală. M-am întâlnit cu el, la caupa de parcare, da. Bă, vreau și eu să mă întâlnesc cu el, coaie, să-i cumpăr țuică. La mine, bine, adică... Îi cumpăr țuică, o dau talpă și după aia mor pe motor și conduc. Glumesc, bă, băi, să nu faceți așa ceva, cea mai mare tâmpenie e să vă urcați bez la volan. Cea mai mare tâmpenie, nu faceți așa ceva. Îmi pare rău de ce am zis, bă, băieți, că și copii care se uită la mine. Am zis că o să fiu family friendly de acum și eu îi pun pe băieți să se urce bez la volan. Ultimul om, bă, coaie. Da, oare la chiar vindeți uica coaie? Că ăștia ziceau că cine știe ce dracu e, bei în puii mei, te transformi în Giga Petrica în pula mea. La el, în sat. Da, mă, dar mai știi? Ce dracu vinde la pe acolo, de se piște în sticlă, o fierbe și vinde? Mai știi? Da, eu nu știu. Eu mai mult i-aș da banii să-l ajut, gen, i-aș lua țuica și după aia aș arunca-o undeva, habar n-am, dar parcă nu prea aș bea, nu știu ce să zic. N-ai vezi că și-a cumpărat bufuleți? Da, coaie, bă, vezi că mi-au dat lacrimile la video ăla, nu sunt eu genul de om sensibil și mă cam doare în cur de tot dacă la... Mamă, s-a enervat Cat's Club, băieți, bă, chiar mă, să-mi iau și auto, coaie. Vezi că mi-ai dat o idee genială, să-mi iau și auto. Ia, hai că-ți dau. Ia, domnule, da, îți dau eu AK dacă vrei, vrei AK? Ia. Hai de lângă. Aia zic, ia mă, că intru direct pe middle, că ăștia stau chem pe middle. Să văd dacă le dau prin pereți. Dacă le dă tap și cu auto, e casă, ești nebun la nu mai am ce să discut altceva. E casă dacă le dă tap și cu anti-aim-ul. Ești cu anti-aim-ul și cu auto, ia. Stai, nu intra tu. Să nu stragă automat, ia. I-a dat efectiv, mamă. Bă, i-a dat efectiv un tap la propriu, coaie, ești prost. Bă, ești nebun. Bă, am dat taste, coaie, mai zi ceva. Mai zi ceva. Trage bine. Trage bine, ești nebun. Prețul și nici nu e scump, adică... La 11 euro pe lună, ce vorbești, bă, e casă, bă, le-am dat taste. Cred că acum doar ca să se termine runda mai repede, o să dea toți dragi pe mine, ești nebun la cap. No, I don't want to. Bă, eu cred că o să-ți iei grific și pe contul ăsta, nu știu de ce am impresia. Să sperăm că... Ți-ai luat și meciul ăla la reporturi, cel mai probabil. Mamă! Coaie, tu vezi ce-i distrug pe ăștia, am dat linie. Bă, tu vezi ce-i distrug pe ăștia? Băi, bă, nu-i las să miște, băi, ești nebun la... Da, uitați, ăsta este configul, că e public, bă, băieți, adică poți să-l descarce, doar îl caută după nume, uite, ăsta e, bă, băieți, Savage CSGO, HVH by Savage, nu știu ce.
Gen, e public config, efectiv, îl căutați în config browser și îl descărcați. Gata, bă, mi-a furat kill-ul, bă, Malina, bă, băieți. A pișat pe mine. Oricum mi se pare super șmecher cum te-a ajuns. Face multe episoade de acum colo, bă, băieți, cu Zapedo. Noroc, multe. Mai multe decât făceam până acum, bă, băieți, dar oricum sunteți nebuni. Secof. Mamă, nu mai vorbim oră, bă, băieți, că se supără YouTube-ul pe noi și arăm de video jos. Sunteți nebun la cap, mi-am luat, am numai monetizarea pe roșii și nebun la cap la videouri. Că, mă, tu cum stai cu monetizarea la videouri? Dolarelul ăla e roșu, galben, verde? Verde. Mamă, la mine, numai pe galben și pe roșu, să mă bată, dar mai galben și roșu, mă. Mă bucur și eu că stau 2 ore să muncesc la un videoclip, să-l postez, să-l editez, să-i fac tamele și toate alea, după aia văd numai. Unde? Pe mid? Ah, vin pe mid, lol, da. Da, mă, că avem revolver, frate. Avem revolver, frate, uite, ăsta mă așteaptă. Oho, ia da miss, stai că îmi iau SP-ul, că e mai bun SP-ul în prima rundă. One tap, bă, din mers le dau. Ah, dar are și autostop, bă, m-a luat ăla, bă. De la distanță nu s-o prea descurcat cu ăsta. Hai să te bă, Kids Club. De la distanță nu s-a prea... Vezi că îți vine pe long, îți vine spate. Acolo. Tu n-ai radar, mă? Bă, da. Du-te, așteaptă-l aici și dai tap. Bă, tragă ea în tine, s-au oprit că ai coduri. Chiar o-s curios dacă ți-ai ban. Bă, mor... Mamă, cu aia. Dă-i tap, sau... Nu, lasă, ia și-a ban acum. Ia dă-i report de griffing. Zici că și-a ban? Da. De ce crezi? Ești, dar oricum nu știu din meci. O, da, mai ales că are o chestie de aia, nu-l da afară din meci, dar și-a ban după meci. Are o chestie de aia de detectează acum și dacă e de meci, știi? Da. Să mor tu. Detectează dacă dai damage și ți iei automat fără să-ți dea report dacă dai damage. Puh, ce schemă! Schemă, sus ăsta, per sus, ești nebun la cap. Bă, dar așa nu vor să-mi dea prin... Mamă, ce-am intrat în ei. 2 kill-uri, adică 1 kill. Aia, mă, ia să vedem, mă, ce zici, ai luat ban sau nu? Ia să, eu în primul rând îți curioz dacă ai luat în cap. Nu te-ai luat în cap, disconnect. Bă, da, bă, mamă, 7 zile, coaie! 7 zile? Da! Mamă, s-a fișat pe tine, coaie! Bă, ce de căcat! Bă, nu cred, bă! Ia uite că ți-am dat poză pe confă. Ia vezi, ți-ai luat? Mi-a dat avertizare doar. Bă, băieți, nu se poate, bă. Da, mă, bă, nu se poate, bă, bă, ce update, bă, nu mai poți să joci ca lumea, bă. Pe următoarea, dar tu ți-ai luat deja avertisment pe ăsta, pe contul ăsta. Nu, n-am luat. Și de ce ți-ai luat direct 7 zile? Nu știu. What the fuck? Bă, fraților, aparent de acum mai ușor cu Semilegiu, mai ușor cu Astea, mai ușor cu Obvious. Și dacă vreți să jucați legii și venerează cineva și dați mai Obvious, aveți mare grijă că vă luați bani, sunteți nebun la cap. Bă, oricum, fraților, sper că v-a plăcut acest episod, dați și pe acolo un like și un subscribe, facem 2000 de like-uri. Zici tu ceva excluzie așa ca de încheiere? Dați la mine, băieți, un subscribe dacă se poate. Dacă chiar, băieți, aveți canalul Ecstasy acolo în descriere, dați neapărat un like și un subscribe la videouri și nu uitați să intrați pe serverul lui de Discord dacă vreți să vă cumpărați report, dacă vreți să dați report bot, comenduri, etc. Și noi ne vedem data viitoare. Bye bye.